la bune și la rele, e fratele meu. Frate, frățiorul meu. Frate, la tine și la voi. Cât îți dă gheașelul de să dură, mă, 5 minute. E o cană. E o formă. Trebuie să pierzi steagul din cauza lui.
unește și păzește pe robii tăi, aceștia în pace și într-un gând, că ție se cuvine toată mărirea, cinstea și închinarea Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și puruia și în vecii vecilor. Amin. Se locotește robul lui Dumnezeu Cornel cu roaba lui Dumnezeu Mihaela, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Se logodește roabul lui Dumnezeu Mihaela, robul lui Dumnezeu Cornel, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Doamne, Dumnezeul nostru, care împreună cu sluga Patriarhului Avram ai călătorit în Mesopotamia, trimițând să logodească femeie stăpânului său Isaac, și prin mijlocirea scoaterii de apă i-ai descoperit, să-i logodească pe Rebecca însuți, binecuvintează logodna robilor tăi acestora, Cornel și Mihaela, și întărește cuvântul ce și-au dat, unește pe ei cu sfântă unirea cea de la tine, că tu din început ai zidit parte bărbătească și femeiască și de la tine se însoțește bărbatului femeie spre ajutor și spre dăinuirea neamului omenesc. Însuți, dar, Stăpâne Dumnezeul nostru, Cel ce ai trimis adevărul peste moștenirea ta și făgăduința ta peste robii tăi, părinții noștri, cei aleși ai tăi din neam în neam, caută spre robul tău Cornel și spre roaba ta Mihaela și întărește logodna lor în credință, în înțelegere, în adevăr și în dragoste, că tu, Doamne, arătat să se dea logodire și să se întărească toate. Prin inel s-a dat lui Iosif stăpânirea în Egipt, prin inel s-a preamărit Daniel în țara Babilonului, prin inel s-a arătat adevărul Tamarei, prin inel Părintele nostru cel Ceresc s-a îndurat spre Fiul cel risipitor, când a zis, dați inel în dreapta lui și julgând fițelul cel gras, mâncând să ne veselim. Această dreapta ta, Doamne, am trarmat pe Moise în Marea Roșie, că prin cuvântul tău cel adevărat cerurile s-au întărit și pământul s-a întemeiat, și dreapta robilor tăi să se binecuvinteze cu cuvântul tău cel puternic și cu brațul tău cel înalt. Însuți, dar și acum, Stăpâne, binecuvintează această punere a inelelor cu binecuvântare cerească și Îngerul Domnului să meargă înaintea lor în toate zilele vieților, că Tu ești Cel ce binecuvintești și sfințești toate câte sunt, și Ție mărire înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Amin. Cu pace Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru lui Dumnezeu Cornel și Mihaela, care acum se însoțesc unul cu altul prin taina nunții, și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să fie binecuvântată nunta aceasta, precum cea din Cana Galilei, pentru ca să se dea lor viață cumpătată și naștere de prunci bun spre folos, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să se veselească la vederea fiilor și a fiicelor lor, pentru ca să li se dăruiască lor bucuria nașterii de prunci, bune și purtare, fără de priană în viață, Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Pentru ca să li se dăruiască lor și nouă toate cerurile către mântuire, pentru ca să fie izbăviți și noi de tot necazul, mânia, primejdia și nevoia. Apără, mântuiește, miluiește și ne păzește pe noi, Dumnezeule, cu harul Tău. Doamne, miluiește! Dumnezeule cel Sfânt, care din țărână l-ai făcut pe om și din coasta lui ai făcut femeie și ai însoțit-o lui spre ajutor, pentru că așa a plăcut slavei Tale, ca să nu fie omul singur pe pământ, însuși acum, Stăpâne, întinde mâna Ta din înălțimea Sfântului Tău locaș
și unește-l pe robul tău acesta, Cornel, cu roaba ta, Mihaela, pentru că de la tine se însoțește bărbatul cu femeia, unește-i pe dânsi într-un gând, încununează-i într-un trup, dăruiește-lor roadă pântecelui, dobândire de prunci buni, că a ta este stăpânirea, și a ta este împărăția și puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururia și în vecii vecilor. Se cunună robul lui Dumnezeu, cu roaba lui Dumnezeu,